Președintele SUA Joe Biden l-a numit pe Kent Doyle Loxton în calitate de nou ambasador în Moldova. Acest lucru este menționat într-un comunicat de presă difuzat de Casa Albă. Kent Doyle Loxton îl va înlocui pe Derek Hogan în funcția de ambasador al SUA în Republica Moldova, al cărui mandat de 4 ani în Republica Moldova expiră la sfârșitul lunii iulie. Candidatura noului ambasador trebuie aprobată de Senatul SUA. Kent Doyle Loxton este diplomat de carieră în cadrul Serviciului Superior Externe, cu rangul de ministru consilier și șef de personal la Subsecretariatul pentru Creștere Economică, Energie și Mediu. Anterior a ocupat funcție de asistent principal adjunct în Biroul Resurselor Energetice și a fost șef adjunct al misiunii la Ambasada SUA la Berlin în calitate de însărcinat cu afaceri din ianuarie 2017 până în mai 2018. Anterior, Loxton a fost în funcție de director al Oficiului pentru Afaceri din Rusia și șef adjunct al misiunii din Tbilisi. Loxton a lucrat în calitate de diplomat la Kiev, Bangkok, Almaty, Islamabad, Stuttgart. Vorbește rusa, ucraineană, tailandeză și germană.